Hei, bună, bună! Aici era Luca din trecut. M-am gândit că probabil că am să filmez un clip. Între timp am să și desfac de aici o etichetă. Fie cu experiența noastră de la mare, fie cu ce am primit de ziua mea. Așa că astăzi, de fapt vineri, mi-au zis prietenii de la Bustor că mi-au trimis un colet Gerlinea, pentru că au văzut clipul pe care l-am făcut împreună cu Cristian și că odată cu acel colet mi-au mai trimis ceva foarte drăguț și foarte simpatic. Și intuiesc eu că e vorba de ceva legat de ziua mea? Nu știu, nu știu, pentru că nu au vrut să-mi spună. Mi-au scris și mi-au zis, o să primești ceva și atât. Coletul Gerlinea, îl știți dacă ați văzut clipul împreună cu Cristian, are toate bunătățile acestea de la Gerlinea pe care le-am testat și noi. Mulțumesc pe această cale. Și mai avem coletul acesta, să știți că acum l-am desfăcut, acum a ajuns și curierul și pentru că probabil că o să filmez clipul acela. Hai să le mulțumesc pe această cale și lor și să vedem împreună ce se află aici. Sunt foarte, foarte curioasă. Îl desfacem. Ok. What is this? This is so cool! With compliments from Bustor. V-am mai arătat eu cum sunt ambalate produsele lor. Au mare grijă în momentul în care trimit ceva. Și văd că este ceva Rowenta. What? Sau Rowenta? Sau cum se zice? What is here? Au o scrisorică? Au o scrisorică. Pe asta trebuie să o desfacem neapărat ca să văd eu ce scrie aici. Eram sigură! Eram sigură! La mulți ani, sclipitor Raluca, așa cum ne-ai obișnuit în fiecare zi cu postările tale pline de culoare și veselie. Îți mulțumim pentru că ne inspiri, echipa Bustor. Îmi vine să plâng. Jur că îmi vine să plâng și aș vrea să vedeți cum mi s-a făcut pielea de găină și mă trec și fior, pentru că nu mă aștept ca niște oameni ca ei să se gândească la mine și mai ales să-mi trimită și un cadou de ziua mea. Jur că mi s-au umplut ochii de lacrimi. Asta este mesajul pe care l-am primit. Ador. Ador, ador, ador. Hai să vedem ce e aici, că sunt foarte curioasă, serios. Am primit un uscător de păr, pe bune. Chiar voiam să-i zic lui Cristian, aseară mă gândeam la chestia asta în timp ce îmi aranjam acest păr total nearanjat și ziceam că o să-mi pun pe listă, o să-mi pun pe listă un uscător, ăla, the one, care e 30 de milioane, la naiba. Uitați-vă ce drăguț, nu mă așteptam la chestia asta. Mulțumesc din inimă! Ce gest frumos! Ia să vedem. Ce-mi place este că am văzut aici pe cutie că este foldable. Asta înseamnă că poate fi luat cu ușurință oriunde pleci. Ce tare! Aha! E o chestie foarte drăguță. Da, da. Eu folosesc destul de rar uscător de păr, dar acum, de când cu toate tratamentele pe care le aplic, uite, și are și chestia asta pentru... A, stați că nu știu cum se pune asta, poate îl stric naibii înainte să apuc să-l folosesc. mi-am cam uscat părul. Aseară, de exemplu, am făcut baie la 10 și jumătate, am intrat să fac baie și vă imaginați că nu mai dormeam dacă nu îmi uscam și părul. Hai că nu știu cum pun asta, cred că merge cu forța. Da, gata. Cât de tare! Mulțumesc mult, mulțumesc din inimă, nu mă așteptam la asta. E o onoare pentru mine să fac parte din comunitatea Bustor și v-am zis asta de multe ori și da, chiar m-au emoționat. Ce drăguț că oamenii se gândesc la mine. Îi predau acum legătura Ralucăi din viitor, care o să vă arate niște parfumuri, sunt sigură de chestia asta. Absolut sigură. A devenit obsesia mea să am multe parfumuri. Mulțumesc încă o dată, Bustor! Hai să ne vedem în viitor! Tot Raluca din trecut vă spune că a primit un pepene cu fundă și o să mai vedeți voi în clipul celălalt, dar pepenele nu se păstra până la clip. Dacă... Băi, dacă ce? Funda frumoasă, dacă... A, cu funda frumoasă! Da, da. Soju, dacă... Aici se discută treburi importante și eu tocmai am primit acest tort pe care mai scrie și One Girl from Bucharest. Și are și gene. Gene, acestea sunt gene. Parfum. Cine a decupat ce a făcut toate chestiile astea? Nu vă supărați. Nu vă supărați că vă întreb. Parfum de toate. Îmi vine să și plâng, jur. Asta este pentru când o să fiu Raluca din viitor și o să pun niște clipuri de astea. Știți voi că am zis deja
nu ratăm ocazia să vă mai arăt odată tortul acesta, care, wait for it, are piure de mango în interior. How cool is this? Și pe care scrie One Girl from Bucharest, evident, și care are toate lucrurile care m-ar defini pe mine în mod normal. A uitat să pune ceva? N-a uitat să pune nimic. Ba da, un fond de ten. Cata, lipsește un fond de ten de aici, te rog să remediezi problema. E îmbrăcat în fond de ten. E îmbrăcat în fond de ten, da, așa este. Este foarte drăguț. Mulțumesc din suflet încă o dată. Iar piureul acesta de mango, ce zici, Cristian, de el? Foarte bun. Foarte. Așa este. Nu știu ce să fac cu aceste fundițe, cred că le voi păstra. Deși nu știu cât o să se păstreze, ba da, ba da. Le mâncăm. Adică vrei să mănânci One Girl sau From Bucharest? From Bucharest. Am înțeles. Bine! Ia să vedem ce se întâmplă aici și cât suntem de aproape sau de departe. Bună să ne fie inima, îmi vedeți și pernele. Ia măcar să le așez și eu așa frumos. Bună să ne fie inima. Astăzi avem clip cu parfumuri și sunt foarte entuziasmată din pricina acestui lucru. Nu știu de ce mă văd așa ciudat, mi se pare că mă văd ciudat, sper că nu. Sper să aveți un pic de răbdare cu mine. Așadar, astăzi avem clip cu parfumuri și o să fie un clip cu parfumurile pe care le-am primit de ziua mea și pornesc un disclaimer. Acesta nu este un clip în care vreau să mă laud că am primit parfumuri de ziua mea nici pe departe, ci profit de ocazie și de faptul că am pe aici pe lângă mine vreo 4 parfumuri, cred, dacă nu 5, 6, 7, câteva, vreau să profit de ocazie și să mai povestim un pic despre niște parfumuri. Așadar, vă rog să nu credeți că vreau să mă laud cu treaba asta, pentru că nici pe departe nu e ăsta gândul meu. Treaba este că sunt parfumuri noi, sunt parfumuri pe care mi le-am dorit, sunt parfumuri care abia au apărut, nu toate, doar unul dintre ele, dacă rețin eu bine, și pentru că tot pornim clipul ăsta și vorbim de parfumuri și pentru că știți că a fost ziua mea, să știți că am mai primit niște cadouri de pe la niște branduri, mi-au zis, știi, hei, vine ziua ta, vine să-ți dăm o mostră, ceva de genul, și vi le arăt și pe acelea. Și pentru că unul dintre cadouri a fost cumpărat chiar de mine, am primit bani și mi l-am cumpărat din duty free-ul de la Constanța, care, by the way, este în port, cam pe aproape de casino, la Autoritatea Navală Română, acolo în aceeași curte cu Autoritatea Navală Română, am intrat și în duty free și am cumpărat niște lucruri și vreau să vi le arăt repede, deși cred că vi le-am mai arătat. Mi-am luat acest mini al serumului Double, al serumului Advanced Night Repair, că despre el e vorba. Voi știți că, uite, și miniul are absolut aceeași sticluță. Nu l-am desfăcut încă, nu-l desfac. 8 sau 11 euro am dat pe el, nu mai știu sincer și nu știu nici unde este bonul, am găsit doar unul dintre bonuri. Acolo la Autoritatea Navală Română sunt 3 duty free-uri, unul mare, sau 4, unul mare, unul cu parfumuri mai de nișă, unul cu detergenți și încă unul cu parfumuri care a fost deschis acum, nu știu câte am numărat, 4 parcă. Și de la cel cu detergenți am mai cumpărat niște lucruri, mi-am luat o rezervă de Swiffer pentru că o să se termine în curând cea pe care o avem și care este în jur de 30 de lei în DM. Eu am dat 3,90 euro, asta înseamnă până în 20 de lei, ceea ce e foarte bine. Și mi-am luat 2 balsamuri, adică acestea, pe care am dat cam 7 lei. 8 lei, să zicem, 1,78 euro, prețurile acolo sunt 1 euro, ca să știți. Le-am luat efectiv de pe raft, nu m-am uitat la ele. Acum am văzut că ăsta este cu bujor și ăsta este cu... ce floare e asta? Habar n-am, nu știu. Dar asta așa ca o paranteză. Și am luat lui Cristian 2 geluri de duș. Știți că i-am luat din Sephora gelul de duș spumă din gama Sport, care a apărut acum în Sephora. Ei bine, l-a terminat într-o săptămână și mi-a zis, vezi că o să-l termin repede. Și le-am găsit pe astea cu 7 euro, 6-7 euro, ceva de genul, și și-a luat 2. Avem unul Sport Cooling Shower Gel, tot Rituals, și celălalt este Iced Shower Gel. Văd că tot Sport, tot gamă Sport, dar ăsta aparține gamei Ritual of Samurai. O să fie un samurai băiatul acesta. Și gata, am terminat cu paranteza și acum să trecem la parfumuri sau să vă arăt ce mi-au dat brandurile astea care m-au chemat să-mi dea ceva cadou. Stați așa că mai am pe aici niște lucruri care n-ar trebui să fie aici.
Am intrat la Sephora pentru că cei de la Sephora știți că dau tot timpul o mască de ziua ta și puteam să-mi aleg o mască de față sau de buze și mi-am ales-o pe asta de față. Se păstrează pe față 5 minute, este o mască cu cocos și nu știu ce trebuie să facă ea, nu scrie pe aici. Coconut face mask, costă 20 de lei, eu am primit-o cadou, m-am bucurat oricum. Cei de la Kim s-au și ei cadou de ziua ta și mi-au dat un mail să merg să primesc un șampon. Nu știu dacă toată lumea primește șampon sau dacă depinde de perioadă, pentru că tipa de acolo m-a întrebat ce produs era în mail și am zis șamponul cu aminoacizi. Ideea este că l-am luat pe acesta pentru că mai am unul exact ca ăsta și Cristian l-a folosit la mare și mi-a zis că îi place. Părerile sunt împărțite despre șampoanele astea, știu și eu treaba asta pentru că mă tot uit la review-uri. Multă lume zice că nu-s ok, sunt și oameni care zic că sunt ok, el a zis da, ok, mi-a plăcut, l-am luat pe asta pentru că o să plecăm în vacanța aceea cu avionul și nu o să avem bagaj la cală sau cred că nu o să avem bagaj la cală, așa că m-am gândit că e o oportunitate bună. Ce se întâmplă cu acest păr? Mi-am prins părul așa pentru că mor de cald, efectiv nu știu ce să-i mai fac și nu știu ce se întâmplă aici. Așa ziceam că m-am gândit că e o oportunitate bună să îl luăm pe ăsta cu noi. La Sabon, dacă aveți Royal Passport, să știți că de fiecare dată de ziua voastră primiți un voucher cadou de 40 de lei cu care vă puteți cumpăra din magazin și eu m-am dus și mi-am luat un shower oil tot așa mini. Are 100 de mililitri, sincer sper să pot pleca cu el și să nu mi-l oprească la aeroport, sper. Și l-am mai luat și pe acesta Mititel pentru că ăsta costa 30 și ceva de lei și trebuia să mai completez. Adică am zis eu că e mai bine să completez cu ceva pentru cei 40 de lei și să mai iau unul din ăsta cu care pot să plece așa, gen 2 zile de acasă. 39 costă acesta și acesta 19 și văd că am avut și reducere, 10% reducere la fiecare produs. Asta înseamnă că pe astea două am plătit 52 de lei minus 40 cât era voucherul, adică am plătit 12 lei. Și am mai primit de la prietenii mei de la ICOS un mail să le dau adresa, să-mi trimită un cadou de ziua mea. Și ce credeți că mi-au trimis? Mi-au trimis chestia asta, care arată așa și pe care scrie, nu știu, ceva legat de ICOS și înăuntru este o punguță de cafea gata măcinată pe care să o folosesc la expresor. Partea bună este că a fost măcinată, nu chiar recent, în 18.05.2022, nu e chiar recent măcinată, dar partea bună este că e cafea de la Mabo și m-am bucurat de chestia asta și o să facem o cafea în zilele următoare și să vă zic și vouă cum e. Oricum, cafeaua celor de la Mabo chiar este apreciată. Și acum am, în ordinea numerelor de pe tricou, această plăsuță în care, da, știu, v-ați aștepta să fie parfumul Sakura, pentru că, așa cum știți, v-am zis din clipul în care am testat mostrele de la My Geisha, faptul că îl ador pe Sakura și că îmi place foarte mult și că e următorul parfum pe care mi-l voi lua. Ei bine, înăuntru nu a fost Sakura, pentru că deși Cristiana a avut cele mai bune intenții să mi-l aducă pe Sakura de ziua mea, se pare că este out of stock peste tot, și în magazine, și online, și peste tot, așa că mi-a cumpărat un alt parfum, locul 2, nimerit, pentru că el nu s-a uitat la clipul meu. Îl cert acum că nu s-a uitat la clipul meu, dar mi l-a adus pe cel pe care eu l-aș fi pus pe locul 2 și pe care el l-a cumpărat pentru că a presupus că îmi va plăcea. Parfumul fiind Morning in Grass, care este un parfum care n-are notele pe nicăieri, să vi le mai citesc o dată, pardon, cred că nici pe el, dar vă las pe aici, pe sus, pe undeva, clipul în care testăm mostrele de la My Geisha, pentru că acolo povestim și despre ăsta și are și notele și uite că poate vi le pun pe ecran, poate le iau de la ei de pe site și vi le pun pe ecran. Ideea e că l-am folosit deja de câteva ori, așa cum se vede, îmi place, însă cred că trebuie să mai aștept un picuț, un 20-25 de grade ca să mă pot da cu el.
Pentru că are o notă care mie mi se pare cam înțepătoare pentru când este cald. Și acum, deși azi noaptea a plouat și aseara a plouat și a tunat și a fulgerat și Dumnezeu mai știe ce s-a întâmplat, acum este atât de zăpușeală încât a trebuit să-mi prind părul pentru că efectiv îmi transpirase toată zona asta. Nu mai puteam de cald. Este super parfumul acesta, știu că este pe site, că ne-am uitat zilele trecute la ei pe site, știu că este încă pe site. Eu tot îl mai aștept și pe Sakura, însă sunt foarte, foarte fericită și cu acesta. Nu cred că are notele pe aici, pe undeva, să vi le citesc și vouă, nu. Lasă că vi le pun pe ecran, că e mai simplu așa. Apoi, pentru că am făcut eu story-ul acela din Sephora, în care eram super entuziasmată că a apărut un libru nou și că este superb și califragilistic, în punguța asta de la My Geisha, am găsit și chestia asta. Uitați-vă ce drăguț ambalează cei de la Sephora. Eu n-am mai ambalat până acum niciodată la ei. Bine, am scos parfumul de aici, dar uitați-vă ce drăguț e ambalajul acesta. Mi se pare foarte, foarte fain. L-am păstrat așa ca să vi-l arăt vouă și o să-l pun imediat la reciclat. Yves Saint Laurent Libre Le Parfum. Și dacă n-ați avut astăzi o doză de drăgălășenie și o doză de ceva frumos și minunat, sper că sunteți pregătite. Uitați-vă! Uitați-vă aici numai cât de cute este această sticluță. Am varianta de 30 de ml pentru că eu i-am transmis lui Cristian la un moment dat. Dacă vreodată în viața ta vrei să-mi cumperi un parfum, te rog să-l cumperi de 30 de ml, așa că el s-a conformat și mi l-a luat pe acesta și cred că o să merg pe aceeași idee, că îmi voi lua doar parfumuri de 30 de ml pentru că nu am când să consum parfumuri mai mari de atât. Așa că acest minunat, superb, califragilistic este în posesia mea. Sincer, nu știu dacă deja există pe Fragrantica detaliile lui, pentru că să știți că până acum nu erau și el cred că chiar luna asta a apărut în Sephora, ceva de genul. Ia să văd. Să știți că... Ba da, Libre Le Parfum a fost lansat în anul 2022, este warm, spicy și vanilat și dulce și lavandicios. Sincer, nu simt atât de mult lavanda așa cum ea există în Libre normal, dar mi se pare că ăsta se apropie un pic mai mult de Libre intens, ceva de genul ăsta. Așa, și zic ei aici că a fost lansat în 2022... Notele sunt șofran, ghimbir, bergamotă, mandarin orange, lavandă, vanilie bourbon și se simte, adică poți să-ți dai seama că aici e vanilie bourbon, miere, tonka bean și vetiver. Normal că mi-a plăcut din prima pentru că avea vetiver. Ce pot să vă zic este că aș zice că rezistă mai bine de 6 ore pe pielea mea, dar l-am folosit doar în zilele în care era mai răcoare, pentru că, sincer, chiar nu poți să-l folosești pe vremea asta. Și, bine, el a rezistat pentru că are vanilie și știți că parfumurile dulci, parfumurile care nu sunt foarte citrice și foarte fructate și foarte și foarte așa, rezistă ceva mai bine. Băi, mi se pare că-s ciudată, îmi pare rău, sper să nu considerați că-s ciudată. Ideea este că îmi place cum persistă pe pielea mea și e parfumul ăla care mie îmi dă knockout. Nu știu cum să vă explic altfel. Mie îmi plac parfumurile dulci, îmi plac parfumurile cu vanilie, bine, preferatele mele sunt parfumurile cu mango, dar asta e o altă paranteză. Ideea e că mi se pare ideal, mi se pare perfect pentru un parfum cu care să ieși în oraș, pentru un parfum cu care să ieși la cină, pentru un parfum cu care să mergi la un cocktail party, pentru, nu știu, un parfum cu care să mergi chiar și la o nuntă, dar la o nuntă de toamnă. Și sticluța asta îmi dă așa niște vibes de toamnă și îmi dă așa niște vibes de perioada care urmează. Este absolut superb. Mirosiți-l în Sephora, nu știu dacă a apărut deja și prin altă parte, e posibil ca cei de la Sephora să aibă un pic de exclusivitate cu ei înainte să apară și în altă parte, habar n-am. Sper să nu vorbesc prostii. Oricum îl vreau și pe Libre Intens pentru că mi-ar plăcea să le am pe toate 3. Îmi pare rău că nu le am pe toate de 30 de ml pentru că sunt atât de cute aceste sticluțe, ziceți și voi. Sunt foarte, foarte cute. Clar e un parfum de damă și vreau să văd dacă mai zic cei de pe Fragrantica ceva aici despre el. Că eu aș mai putea să mai zic doar că e
apropiat de libru intens, așa cum am zis, adică mie chiar îmi pare că are vibe-ul ăla de libru intens, dar mi se pare că e un pic mai sofisticat, cred că i-au mai adăugat ceva, nu știu dacă libru intens avea șofran sau combinația de șofran cu ghimbir, ceva de genul, oricum e clar un parfum un pic mai misterios și mai sofisticat decât Libre Intens. Dacă v-a plăcut Libre sau dacă ați adorat Libre Intens, când l-ați mirosit voi, când ați dat peste el pe undeva, musai să-l mirosiți pe ăsta. Musai. Îl caut pe internet dacă mai e și în altă parte în afară de Sephora și vi-l pun și vouă în descriere, dar e posibil să fie doar acolo și știți că, pentru că e un parfum abia lansat, este și scump. Da, na. Dacă vreți să vă faceți un cadou de toamnă, de ziua voastră, de ce vreți voi, Libre Le Parfum există și în România. Și m-am uitat la Noel, apropo de treaba asta cu parfumurile noi. Doamne, este un parfum Kayali nou cu cireșe, care cred că e numai potrivit pentru vremea care urmează, sau sper eu să fie gen cel de la Dark Sherry and Amber, de la... îmi scap acum brandul, dar cred eu că duce cam înspre, așa, și vreau să merg neapărat în magazin să-l testez pentru că îl urmăresc de când l-am văzut la Noel, nu știu dacă a apărut încă și la noi, nu a apăruse când l-am căutat eu ultima oară, dar e posibil să apară. A, uite, mai avem aici un intrus pentru că am primit această punguță de la prietena mea Lumi, care, sincer, sper că nu s-a dus să cumpere parfumul ăsta din Obsentum. Sincer vă zic, pentru că mi se pare că e mult prea scump acolo. Da, na, în fine. Am primit o dată cu un parfum care se află în sticla aia și un wine chocolate sweet. Că sunt o dulce, adică o iubitoare de dulce, nu o dulce eu în sinea mea, așa. Și sunt curioasă cum este. Nu știu ce brand este, habar n-am. Fetească neagră, merlot și raz, vin roșu dulce 2020. E fix m-a nimerit, o să-l beau singură, o să-mi ia jumătate de an să beau vinul acesta, pentru că iubitul meu nu prea bea dulce, dar aici înăuntru, în această punguță magică și minunată, care are chestia asta, care este parfumată, nu știu cu ce este parfumată, zice că totuși s-a dus la Obsentum să cumpere parfumul ăsta. Am un parfum care m-a dat pe spate. Nu că m-a dat pe spate că mi-am dat seama ce miroase foarte repede, ci pentru că are o sticlă superbă. Eu nu știam că acest parfum există, este Ajmal Aristocrat și știți că am o afinitate pentru Baccarat Rouge și pentru parfumurile care seamănă cu Baccarat Rouge. Nu știu dacă vreodată voi ajunge să îl am pe Baccarat Rouge, pentru că nu mi-am propus niciodată să îl iau. Mi se pare că este mult prea scump pentru bugetul meu. Am o mostră de la ei, luată într-un Discovery Set, tot de la ei. Nu vreau să vin să zic o să mă duc să-mi iau, să fac, să drept. Nu consider că este cazul să-l iau deocamdată și dacă nu consider că e cazul, nu am să fac această investiție pe care o văd exact ca pe o investiție pe care aș face-o pentru că îmi plac parfumurile, dar și că îmi place el în mod particular, dar n-aș face-o pentru că e mult prea scump și cu banii ăia în momentul ăsta pot să-mi iau 4 parfumuri, poate. Poate și mai multe, dacă mă duc la Duty Free. Ca să revenim la subiect, aici avem o clonă de Baccarat Rouge, se cheamă Ajmal Aristocrat, este o apă de parfum și sper că sunteți pregătite să desfac această sticluță, cutie, această cutie și să vedeți această sticluță absolut, dar absolut superbă. Era cu spatele. Ia uitați-vă, este magică, supercalifragilistică, are capacul acesta mare și aici se revelează, zic bine? Reveal. It reveals. se arată sticluța asta. Îmi place combinația de mor cu auriu și mai cu seamă îmi place chestia asta. Nu-mi dau seama ce reprezintă. Mie mi se pare o piatră de mormânt de la americani, sinceră să fiu, acum mă uit la ea și că e trecut numele decedatului aici, e înfipt așa în pământ. Hai că știți despre ce vorbesc, că am văzut cu toții prin filme, dar sigur ea înseamnă ceva. Nu știu ce, dar înseamnă ceva. Ideea e că îmi place foarte mult faptul că parfumul acesta chiar se deschide cu stomatologul ăla
care există și în Baccarat Rouge. Și da, e un parfum care, cum zice Luminița, miroase spital. Ah, și by the way, chestia asta este magnetică. Asta înseamnă că ea nu iese chiar ușor de aici. Dacă îl iau pe ăsta cu mine în bagaj undeva, deși nu știu dacă îl iau că e cam mare, 75 de ml, posibil să mă pot duce cu el chiar și în vacanță, deși nu aș căra chiar într-un bagaj de mână undita mai parfumul. Ideea este că mi se pare că replică foarte bine nota aia de stomatolog și știu eu că nota asta de stomatolog este dată de o anumită notă, ceva de genul ăsta, îmi scapă acum, dar o să-l întreb pe Cristian și vă zic într-un alt clip. Treaba e că se deschide cumva foarte dulce, dar foarte repede, în una, două secunde se transformă în stomatolog și după rămâne stomatologul ăsta pentru foarte, foarte mult timp pe piele. Așa că dacă asta vă deranjează în Baccarat sau în alte clone de Baccarat, ăsta nu este pentru voi. Dar dacă nu vă deranjează și dacă vă place, uite, eu de exemplu sunt iubitoare de miros de benzină. Pe mine nu mă deranjează să mă duc la benzinărie și să alimentez pentru că mie îmi place mirosul de benzină. E, nu știu de ce. Așa îmi place și aici nota de stomatolog pe care o are parfumul ăsta. Aș vrea să-l caut și pe el pe Fragrantica să văd dacă pot să vă zic ceva în plus față de ce v-am zis până acum. Am zis Ashmal Aristocrat Fragrantica. Ok. Există și pe Best Value. Îl găsiți pe Best Value, 323 de lei costă sticluța asta de 75 de mililitri. A fost lansat în 2018, din câte văd, este sweet, warm, spicy și citrusy și are ce înseamnă tajet? Nu știu ce înseamnă. Orange, bergamotă, zahăr, șofran, iasomie, amber și oak moss. Oak moss, nu știu ce este asta, dar ia să vedem. Oak trees. Ok. Și aș vrea să văd ce înseamnă acest taget, care e un fel de floare. A spicy aromatic herbal fragrance. Eu cred că știu florile astea. Ia uitați-vă. Cred că există și pe la bunica mea pe la țară, doar că nu știu cum se cheamă în română. Chiar nu știu cum se cheamă în român. Tare, tare, tare mult îmi place sticluța asta și cred că este una dintre clonele bune pe care eu le am de Baccarat Rouge. Și uite că unul dintre clipurile viitoare o să fie cu toate clonele mele de Baccarat, de la cea mai ieftină la cea mai scumpă și o să povestim despre ele, că mi se pare drăguț să facem treaba asta. Dacă nu știați că există acest parfum, cred că puteți să-l mirosiți în Obsentum. Sper că puteți să-l mirosiți în Obsentum. Știu că au și parfumuri Ashmal. Au din linia aia mai de nișa lui Ashmal. Puteți să-l mirosiți probabil că și în aeroport, că dacă este pe Best Value, trebuie să fie și în aeroportul de la Otopeni, în duty free-ul lor. Și nu știu pe unde altundeva, dar mai căutați voi și mai vedeți ce și cum. Și astea au fost așa la creme de la creme, parfumurile alea cele mai șmechere pe care eu le-am primit de ziua mea anul acesta. Și mai am un set care nu vă este străin. Și nu vă este străin pentru că vi l-am mai arătat în vlogul în care v-am luat cu mine în duty free-ul de la Constanța. Vi l-am arătat așa un pic și pe repede înainte. Nu cădeți mai. Am aici un set reminiscens pe care mi l-am ales singură cu banii pe care i-am primit. Am mulțumit pentru cadou ăsta oare? Cred că-s nebună. Cred că nici n-am mulțumit pentru cadou ăsta. Am primit niște bani. Mi-am ales eu setul ăsta. A fost 75 de euro și am plătit 70 pentru că am mai avut o reducere de 5 euro la casă. Și să vă explic de ce l-am luat. El are 3 parfumuri reminiscens, adică avem Dragé, Heliotrop și Guimauve. Sper din suflet că pronunț bine. Și parfumurile astea au fiecare 50 de mililitri. Ideea este că plimbându-mă eu pe acolo prin duty free am mirosit, pentru că era în variantă mare de 100 de mililitri, ceva de genul, varianta asta, Dragé, și mi-a plăcut foarte, foarte mult cum se comportă pe mâna mea. Să știți că tot timpul îmi vine să trag de ăsta așa și când colo el are căpăcel. Da, îmi vine să trag de el, n-am ce să fac. Ia să-l mai dau aici ca să vedem, să mai reîmprospătez mirosul și o să-l caut între timp și pe Fragrantica să vă zic de note. Se cheamă Reminiscens.
Sans, cum am zis că se cheamă Drage. E un parfum dulceag, în varianta mare el are și chestia asta aici, un fel de fundiță, o chestie de genul ăsta. Și uite că nu este foarte scump nici el. 245 de lei pe Notino, din câte văd. Iar cei de pe Fragrantica zic așa, că e un parfum floral, dulce, vanilat și asta mi-a plăcut și mie. Și pe setul ăsta scria că e un set cu parfumuri dulci sau ceva de genul ăsta. Reminiscence Coffret Trio. Atâta scrie. Și ca note, el are în felul următor. Mandarină, cardamom, petit grain, almond, cum se cheamă, migdală, orange, prună, vanilie, most și, într-adevăr, e un parfum vanilicios, dar are vanilia aia clasică. Pe de altă parte, mi se pare că poate fi purtat în perioada asta și poate chiar și când se face un pic mai frig, dar merge și pe vremea asta pentru că are partea aia florală care îl face posibil a fi purtat vara și nu știu unde puteți să le mirosiți pe astea astfel încât să mergeți la sigur în momentul în care vreți să vi le achiziționați, dar mie ăsta mi-a atras atenția și ce mi-a plăcut mie foarte mult a fost faptul că atâta timp cât ne-am învârtit și ne-am învârtit vreo oră pe acolo, când ne-am uitat foarte bine la tot, mi-a rămas foarte vizibil, ca să zic așa cu ghilimelele de rigoare, pe zona pe care l-am pulverizat. Și am zis, ok, asta trebuie să vină cu mine acasă, pentru că mi se pare că este un set drăguț. Am trei parfumuri noi, am trei parfumuri care, din cum arată sticluțele, par ușor diferite ca și mirosuri. O să vedem imediat dacă ele chiar sunt și care pot fi folosite în diferite etape ale vieții mele sau în diferite perioade ale anului, ca să zic așa. Îl luăm pe al doilea, adică pe Heliotrop. Pe ăsta știu că îl are și Lumi. Nu mai știu ce zice despre el, dar e un parfum vanilat almondy powdery. Hai să vedem pentru când aș zice eu că ar fi bun parfumul ăsta. El a fost lansat în 2013. Hai să-l dau aici. Pe ăsta nu l-am pulverizat, e prima oară când îl pulverizez acum. Da, e un parfum în care se simte migdala. Poate că o să mai dispară, dar chiar se simte migdala bine de tot în el. Are smochină, note verzi, migdală, heliotrop, lemn de santal, patchouli, cedru, vanilie, tonka bean, benzoină și musc. Mos. S-a mai dus un pic din migdala aceea, dar m-a luat durerea de cap instant în momentul în care am simțit migdala în el. Zic oamenii ăștia de pe Fragrantica faptul că e moderat spre long lasting cu privire la persistență și cu privire la modul în care se îndepărtează de corp, siaj, nu știu cum să traduc, e moderat. Adică e mai mult mai aproape de noi decât să se ducă așa, să ne anunțe venirea. E un parfum de damă și cam atât aș putea să zic despre el. Oricum o să mai povestim despre ele în momentul în care și am ocazia să le port o perioadă ca să vorbim despre cum rezistă pe pielea mea și așa mai departe. Și mai avem unul, adică al treilea, foarte greu le scot de aici din cutia asta, al treilea fiind Guimauve, acesta roz, care... de la care am mari speranțe. Mamă, dar ce mă doare capul de la amigdala de mai devreme. Am și inspirat așa până n-am mai putut. Dar hai să vedem care e treaba și cu acest roz Guimauve. E vanilat, aromatic, citrusy, fresh și cred că, aici n-am nimic, cred că e un parfum care ar merge bine și de vară. Sau sper. Mi se pare că e o combinație de parfumul bunicii, sper să nu supăr pe nimeni, cu ceva actual, are ceva care te duce cu gândul la un parfum mai de doamnă, mai de demult, ceva de genul ăsta. Ca note, nu, când a fost lansat? Tot în 2013, iar ca note, oh-ho-ho, uitați-vă câte note are. E pagina plină de note. Avem
migdală pe care nu am simțit-o absolut deloc. Nu n-am simțit-o absolut deloc pe migdală. Stați că mi-au fugit notele. Lavandă, mentă, rozmarin, tangerină, portocală, note verzi, bergamotă, sea notes, note acvatice. Interesant. Neroli. Doamne, nu-l simt, dar nu, cu neroli nu mai pot. Petit grain, iasomie, piper negru, vanilie, tonka bean, mosc, lemn de santal, ambergris, patchouli și lemn de cedru. Deci are parfumul ăsta o grămadă de chestii combinate în el. Eu în continuare am vibe-ul acela de vechi. Sincer, când miros parfumul ăsta, sincer acum, văd o păpușă din aceea pe care bunicile noastre o aveau de la nuntă. Știți că atunci când eram noi mici, se purtau păpușile care se puneau pe vremea lor pe vreo căruță. Habar n-am, maica mea, de exemplu, a avut o păpușă de aia pe mașină. O păpușă îmbrăcată așa frumos, care era pusă pe mașina lor când s-au căsătorit ei în 1980 și ceva, că da, aveau o mașină. Că o primiseră cadou la nuntă, dar înainte de nuntă, ceva de genul ăsta, de la bunicii noștri, mei. Da, de la bunicii mei. Și se purta chestia asta cu pusul păpușii acolo, după când eram eu mică și chiar și spre acum, știți că se purtau fundele acelea puse pe capotă, pe care n-am să le înțeleg niciodată, și pampoanele alea și chestiile așa. Și acum, nu știu, cred că oamenii s-au mai elegănțit așa un pic și nu prea mai pun chestii de astea, dar fundele astea au fost cumva, au avut ca bunici păpușelele. E, eu mă gândesc că așa mirosea o păpușică din asta, pe care evident că după părinții, bunicii ăștia care s-au căsătorit prin 1970-80, când s-ar fi căsătorit ei, păstrau păpușile alea în casă, că doar ce făceai, nu puteai să o arunci. E, așa îmi imaginez eu că miroase păpușa aceea. Trebuie să vă caut o notă cu o păpușă de asta, să vă pun pe ecran ca să înțelegeți exact ce zic. Că eu nu cred că mai am vreo poză cu păpușică de asta de... Dar știu sigur, multă vreme am avut în casă păpușa aia și, Doamne, ce mai ștergea maica mea de praf când eram mică și ce mai bibilea și din când în când îi spăla și părul și așa mai departe. Da, exact așa îmi imaginez că miroase parfumul ăsta. Nu e rău. Doamne ajută că nu simt migdala aia cum simt în Heliotrop. Doamne ajută că nu simt migdala. Dar e drăguț și e așa un parfum de Barbie, aș zice eu, că uite, tot la păpuși ne gândim. Și da, asta a fost tot. Ăsta este setul pe care mi l-am luat eu cu banii pe care i-am primit cadou, pentru că mie îmi place când oamenii vin și zic, bă, nu știu ce să-ți iau cadou de ziua ta, dar ia aici bani și ia-ți tu. Sincer, mie îmi place când se întâmplă chestia asta, că în felul ăsta pot să-mi iau ceva ce îmi place. E foarte fain setul ăsta, mi se pare că 300 și un pic de lei merită pentru 3 parfumuri diferite de 50 de mililitri, care să mă ajute să schimb mood-ul unor anumite zile, mi se pare fix ce trebuie. Și da, de departe preferatul meu este acesta, îl ador, îl iubesc, îl venerez, îmi vine să nici nu mă dau cu el, o să mă dau că nu-s nebună și nu-l țin de zile mari, iar descoperirea verii sau descoperirea lunii august pentru mine e parfumul acesta. Îmi place foarte, foarte, foarte mult. Îți mulțumesc, lumii, că ai fost atât de drăguță încât l-ai adus în viața mea. Și gata, ăsta a fost clipul. Nu cred că vreau să vă mai arăt altceva, că nu mai am ce în clipul acesta. Și uite cum am mai făcut un clip cu parfumuri și uite cum am stabilit că facem și un clip cu clonele mele de Baccarat Rouge și uite cum eu astăzi, în loc să filmez preferatele pentru vineri, filmez un cu totul alt clip. Da, nu mă înjurați. Să ne vedem cu bine la următorul clip și evident că ne vedem și în vlogul săptămânal. Și până data viitoare vă pup, vă îmbrățișez. Nu uitați de un like, un share, un subscribe, un orice vreți voi, astfel încât să facem acest canal să crească și sper că n-am vorbit iar foarte mult. Ziceți-mi care e parfumul care v-a atras vouă cel mai tare atenția dintre acestea și care e parfumul pe care voi îl aveți pe listă pentru următoarea achiziție, că sunt curioasă. Vă pup, vă îmbrățișez, ne vedem data viitoare.